În iulie 2025, astronomii au observat ceva mișcându-se prin sistemul solar. O pată palidă, rapidă, care nu se potrivea cu nicio orbită cunoscută. Nu se rotea în jurul Soarelui, doar trecea prin apropiere. Au numit-o 3I Atlas. 3I înseamnă al treilea obiect interstelar, fiind al treilea detectat, după 1I Oumuamua și 2I Borisov. Nu este o navă extraterestră, așa cum s-a speculat și continuă să se speculeze. Între timp, s-a măsurat spectroscopic haloul de gaze din jurul ei și știm cu siguranță că este o cometă, adică un obiect natural, doar că se comportă neobișnuit. De exemplu, aruncă apă în spațiu dintr-o regiune atât de rece încât cometele obișnuite ar fi rămas complet înghețate. Dar haideți să vedem împreună toate ciudățenile acestei comete interstelare, adică una care vine de la alte stele. 3I Atlas a fost descoperit anul acesta de telescopul Atlas din Chile. Analiza orbitală a arătat o traiectorie hiperbolică, adică nu va mai reveni niciodată la Soare. Este o dovadă clară că provine din afara sistemului nostru solar. La scurt timp după descoperire, telescopul Swift al NASA a observat un ultraviolet, în special la lungimea de undă de 308,5 nanometri. De ce? Pentru că asta este amprenta spectrală a radicalului hidroxil, oxigen-hidrogen, un produs al descompunerii moleculelor de apă sub acțiunea luminii solare. Surpriza a fost mare. Măsurătoarea a confirmat că această cometă eliberează vapor de apă, deși se afla, la data măsurătorii, la o distanță de peste 3,5 unități astronomice de Soare, dincolo de Marte, unde gheața nu ar trebui să se evapore sau să sublimeze aproape deloc sub lumina solară. Sublimarea este transformarea gheții direct în vapori. Din intensitatea luminii, astronomii au calculat o rată de producție echivalentă cu aproximativ 40 de kilograme de vapor de apă pe secundă. Nu trebuie să faceți calculul, l-am făcut eu. Într-o singură lună, cometa pierde o cantitate enormă de apă, suficientă cât să umple o sferă de apă cu un diametru de 50 de metri. Autorii studiului au subliniat că emisiile de hidroxil, OH, dincolo de 3 unități astronomice sunt extrem de rare. Majoritatea cometelor din sistemul solar încep să elibereze apă abia dincoace de 2 unități astronomice, când lumina solară este suficient de puternică pentru a topi sau sublima gheața de la suprafață. Totuși, această cometă interstelară era deja activă în regiunile înghețate și îndepărtate ale spațiului. Pentru a susține un asemenea flux de vapor prin sublimare obișnuită, cercetătorii au estimat o suprafață activă minimă de aproximativ 19 km pătrați. Dar cât de mare este nucleul cometei? Nu știm. Strălucirea intensă a cometei este dominată de gaz și praf, ceea ce face imposibilă observarea directă a nucleului. Totuși, imaginile telescopului Hubble au permis estimarea unei dimensiuni maxime de aproximativ 5,6 km în diametru, deși ar putea fi mai mică dacă activitatea sa este neobișnuit de intensă. Asta înseamnă că peste 20% din suprafață trebuie să fie activă în a elimina gaze, un proces neobișnuit de mare față de cometele tipice, care prezintă doar câteva procente active. Dar nici această explicație nu este suficientă. Datele Swift arată că strălucirea ultravioletă nu provine dintr-un punct fix, ci este difuză, ca o ceață. Cercetătorii au propus astfel o altă ipoteză. Granule mari de gheață ar putea fi expulzate din nucleu și s-ar evapora sau sublima în timpul zborului, eliberând apă în jurul cometei. În acest caz, vaporii de apă nu provin doar de la suprafață, ci dintr-un nor de particule de gheață plutitoare care înconjoară nucleul. Măsurătorile mai sugerează că inventarul de substanțe volatile al acestei comete este diferit de cel al cometelor noastre. Un alt studiu, bazat pe observațiile telescopului spațial James Webb, a adus o nouă surpriză. Spectroscopul său în infraroșu a analizat gazele din jurul cometei și a descoperit că acestea sunt dominate de dioxid de carbon. Raportul dintre dioxid de carbon și apă este unul dintre cele mai ridicate observate vreodată la o astfel de distanță. Circa 87% din gazul detectat este dioxid de carbon,
9% este monoxid de carbon, iar doar 4% este apă. Această compoziție bogată în dioxid de carbon poate însemna două lucruri. Fie nucleul cometei este intrinsec bogat în dioxid de carbon, format într-o regiune foarte rece a sistemului său de origine, fie procesele termice împiedică sublimarea apei în raport cu dioxidul de carbon. În septembrie 2025, o altă echipă a studiat modul în care lumina se reflectă pe praful cometei, folosind polarimetrie. Rezultatele sugerează că particule din comă pot fi aglomerate poroase sau acoperite de brumă, rămășițe dintr-un mediu de formare foarte diferit. Pauză publicitară. Tu folosești agenți AI? Eu încă nu, deși vreau să încerc. Am auzit că pot face multe lucruri pentru tine. Procesează e-mail-uri, te ajută să desenezi, optimizează site-uri și o grămadă de alte lucruri. Se spune că agenții ăștia AI, pentru a funcționa optim, ar trebui să cunoască cam tot ce faci. Iar majoritatea instrumentelor AI nu fac asta și de aceea te ajută puțin. Cu fiecare trebuie să o iei de la capăt, e ca și cum ai lucra cu un singur stagiar care uită totul după 5 minute. De aceea zic să încercați și Sintra AI. Practic, este o platformă de angajați AI. Primești 12 asistenți AI specializați, unul pentru rețele sociale, unul pentru redactare, unul pentru strategia de afaceri și alții. Toți împart același creier care lucrează pentru brandul tău, clienții tăi, proiectele tale, totul. De exemplu, asistentul pentru paginile de internet. Îți poate face singur o pagină de web, scrie textele de acolo, generează imagine și programează totul în câteva minute. E ca și cum ai avea o echipă full-time care nu doarme niciodată. Dacă vrei să încerci asta sau ceilalți agenți Sintra AI, găsești linkul în descriere. Cu raporturile sale neobișnuite de materiale volatile, care se evaporă ușor, 3i Atlas nu se încadrează în nicio categorie cunoscută. Unii cercetători cred că s-a format într-o regiune a galaxiei cu puține atomi metalici și radiație intensă. Cometa asta ar putea fi o fosilă chimică, o amprentă a condițiilor dintr-un alt sistem stelar. Urmărind traiectoria sa prin galaxie, astronomii cred că 3i Atlas provine din discul gros al galaxiei, locul unde se află cele mai bătrâne stele. Asta înseamnă că ar putea avea peste 7 miliarde de ani vechime, mai bătrână decât Pământul și Soarele, o relicvă a unui sistem planetar dispărut, conservată miliarde de ani în frigul interstelar. Și un lucru important, detectarea apei la o cometă interstelară ne arată cât de universale sunt ingredientele care pot duce la formarea planetelor și poate a vieții. După cum spune astronomul Denis Botovitz, când detectăm apă sau ecoul ei în ultraviolet, hidroxil, de la o cometă interstelară, citim o scrisoare de la un alt sistem planetar. Ea ne spune că ingredientele chimiei vieții nu sunt unice pentru noi. Totuși, încă nu avem un tipar al acestor obiecte interstelare. Unui Oumuamua a fost uscat, poate metalic, 2i Borisov a fost bogat în monoxid de carbon, iar acum 3i Atlas aruncă apă și dioxid de carbon din zone în care nu ne așteptam ca asta să se întâmple. 3i Atlas va atinge periheliul, punctul cel mai apropiat de Soare, pe 30 octombrie 2025. După aceea va părăsi sistemul solar pentru totdeauna. Telescopul Hubble, James Webb și Swift urmăresc des pentru a observa cum evoluează activitatea sa. Însă, în următoarele luni, se vor alătura și alte instrumente. Observatorul Very Large Telescope din Chile va continua să efectueze măsurători polarimetrice pentru a urmări schimbările în structura particulelor de praf, pe măsură ce cometa se apropie de Soare. James Webb va repeta observațiile în infraroșu pentru a determina dacă raportul dintre dioxid de carbon și apă se modifică în funcție de temperatură, dar și pentru a căuta urme de metan, amoniac sau molecule organice complexe în coma cometei. De asemenea, observatorul SOHO și sonda Solar Orbiter vor încerca să măsoare de aproape fluxurile de ion și praf eliberate în apropierea periheliului, pentru a vedea cât de repede se rotește nucleul cometei în jurul axei sale. Cometele interstelare, precum 3i Atlas, sunt capsule ale timpului din alte sisteme planetare. Compoziția lor ne arată ce fel de molecule se formează în jurul altor stele. Faptul că vedem apă și dioxid de carbon venite dintr-un alt colț al galaxiei ne arată că poate rețeta vieții este universală.
Pe măsură ce se îndepărtează înapoi în spațiul interstelar, 3i Atlas și-a făcut datoria față de noi. Ne-a șoptit că ingredientele de bază ale vieții, cum este apa, nu sunt unice planetei noastre. Curând, cometa va dispărea, fără să se mai întoarcă vreodată. Dragi prieteni, acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă nu v-ați abonat, o puteți face chiar acum apăsând pe butonul de abonare. Scrieți în comentarii ce subiecte asemănătoare v-ați dori. Dați like și share dacă v-a plăcut. Mă ajută mult. La fel dacă veniți pe Patreon. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool. Numai de bine, la revedere!